Rămene-se în mușat, rămene-se în gioni, rămene-se în mintimeni. Rămene-se în mintimeni de strici. Ma, nepărțare aici, așa. Nu ne vrea de rost. Nu ne va, așa. Dar sau noi, fără școală, fără așa, sculiu, avem ținut în gura rămâna astea, o n-am să de turci, de greci, de comuniști. Unul ziua vine, feți moia bete tută ziua și o să rămânem frați tută ziua, tută bana. Da. El când va zină la mine când va zină la va țin ca frații. Asta înseamnă că e vreare de tot na. E sângele care ne aduce, care grește și nu vrea. Ne aduce sângele ca să ne vrem și bănăm de adun. Tora vine oara că avem posibilitate să venim, ne da voie să venim și voi v-ați venit și vă aștept de adun. Ma mine mă așteptați. Vino pe mine, la mine te aștept. Mine ghint eu. Aici stare că tatăl nostru, pe mine s-o cățună. Vino la mine. Te aștept la mine, zic. Pe crivanul meu, mică eu, am de-aua. Zi la mine, Tu-ți va stiga. pică din aproape. Mai ales că ai hapții. Aici cu hapții o ia toți. Giovanni o ia protul. Ginițani, Cu capții, ia toți, mă. Și se spate de țăcaiuri, criminelul, și de moarte. Și nu ne vrea. Nu vă va, da? Că nu știm misilea, că ce avem burseta. Haide, misilei, haide. Merita mea Când veniți, păi iau și mine. Merita mea este că de din de capții mine, 5 ani, că am avut 5 frați. Joi. Un venea, un fugea, un venea. Ma cosa m-a rămas, tu veni? Ginițani. Ai, mași, mamoi, că Da, cu oili.
vin un giorno. Ninga nu Vânează rămâne de andă în poci. 5 ani de zile, bărbat, fata bărbat. Ce sunt către oameni? Contra de comunisme, manelor, ne băga nu după ce Uite, Gione, are câte voi. Nu-i chipțea gura, Gione, haide. Mă, nu vreau, bre, nu vreau. Unii ghele, ce nu mă-ți dau, nu stai. Nu pot să Ma, voi că fiați din acășesc. Ai, ai.